În acest tutorial veți învăța cum să creați o propunere de reaprovizionare a stocurilor pe baza comenzilor istorice ale clienților și furnizorilor, exportate din sistemul dumneavoastră ERP. Pentru a atinge aceste obiective, veți utiliza Socrate Business Services, sau pe scurt SBS. Mai exact, veți folosi o aplicație web numită portalul SBS. Pentru mai multe informații despre Socrate Business Services, vizitați site-ul socrate.io. Pentru a finaliza acest tutorial, aveți nevoie de acces la portalul SBS. Acest acces vă este de obicei oferit de un supervizor sau de deținătorul contului SBS. Și de fișiere CSV exportate din sistemul ERP, pe baza cărora veți genera propunerea. Setul minim necesar constă în două fișiere, un CSV cu comenzi istorice către furnizori și un altul cu comenzi ale clienților. Pentru detalii despre fișierele necesare și formatul lor, consultați documentația. Să începem prin conectarea la portalul SBS la portal.socrate.io. Dacă nu ați făcut asta deja, cereți supervizorului sau deținătorului contului SBS să vă acorde acces în portal. Alegeți metoda preferată de autentificare. Puteți utiliza o adresă de e-mail existentă, Google sau Microsoft, sau vă puteți înregistra pentru un nou cont SBS făcând click pe Conectați-vă cu Socrate.io. După autentificare, selectați contul SBS, aplicația și titularul la care vi s-a dat acces, apoi click pe Conectare. Serviciile la care aveți acces sunt afișate în meniul de navigare din partea stângă. Pentru acest tutorial, serviciile relevante sunt Societăți și Stoc Predictiv. Demo Cont, Demo Aplicație și Demo Titular reprezintă contul, aplicația și titularul SBS la care aveți acces. Înainte de a putea calcula o propunere de reaprovizionare, trebuie să existe cel puțin o societate. Faceți click pe Societăți. Asigurați-vă că următoarele câmpuri sunt completate corect. Nume. Numărul de înregistrare emis de Oficiul Național al Registrului Comerțului. Și țara. Puteți genera o propunere de reaprovizionare din pagina Stoc Predictiv. Observați selectorul Societăți. Puteți vizualiza și genera propuneri pentru societatea selectată, în cazul nostru, Demo Societate. În acest tutorial lucrăm cu o singură societate. Dacă aveți acces la mai multe societăți, asigurați-vă că o selectați pe cea corectă. Să generăm acum propunerea. Faceți click pe Adăugați. Selectați luna țintă, aceasta este luna pentru care doriți să calculați propunerea. Toți ceilalți parametri sunt opționali. Pentru acest tutorial, bifăm și opțiunea Calculează datele de analiză, care va permite vizualizarea unor date suplimentare de analiză sub formă de grafic. Faceți click pe Creează. Adăugați fișierele CSV de intrare. Pentru fiecare fișier încărcat, indicați tipul fișierului, de exemplu, Supplier Orders, apoi selectați fișierul CSV de pe calculatorul dumneavoastră. După ce ați adăugat toate fișierele CSV de intrare, faceți click pe Modificați și rulați. Aceasta declanșează un nou proces, afișat în tabul Procese. Inițial, fiecare proces are statusul nou. După aproximativ un minut, statusul se schimbă în procesare. Acest status persistă cât timp se calculează propunerea, proces care poate dura de la câteva minute până la câteva ore, în funcție de mărimea fișierelor de intrare. Pentru a actualiza statusul, faceți click pe Încărcare. În timp ce un proces este în procesare, îl puteți opri atâta timp cât nu a generat încă rezultate. Dacă apar erori de validare sau alte probleme în timpul calculării, statusul procesului se schimbă în erori, iar eroriile sunt afișate în coloana corespunzătoare. Dacă propunerea a fost calculată cu succes, statusul se schimbă în finalizat, iar mai multe pictograme pentru descărcare CSV devin disponibile. Faceți click pe prima pictogramă pentru a descărca fișierul generat cu propunerea de reaprovizionare. A doua și a treia pictogramă sunt pentru aceleași rezultate grupate după client și după industrie. În acest exemplu nu am furnizat aceste opțiuni, de aceea pictogramele sunt dezactivate. Faceți click pe a patra pictogramă pentru a descărca un fișier ce conține nivelurile optime de serviciu propuse. Acest fișier a fost generat pentru că am selectat opțiunea Calculează datele de analiză la începutul tutorialului.
Pentru a vizualiza datele de analiză sub formă de grafic, faceți click pe pictograma URL. Folosiți listele derulante din partea de sus a paginii pentru a schimba produsul și nivelul de serviciu dorit. Astfel se încheie tutorialul nostru. Pentru mai multe informații, consultați linkurile din descrierea acestui video. Vă mulțumim pentru vizionare!